Bă băieți, în video de astăzi o să ne plimbăm cu 4T-ul. Toți vreți videoclipul ăsta și o să-i facem un review mic acum. Deci are țeavă tăiată, nu sunt cel mai mulțumit de ea. Carburatorul de GI6 cu filtrul de pe mag la 15 lei și stickerul ăsta șmecher. Nu vreau să vorbim despre gaura de mănușă și asta în rezervor, dar să facem o pornire acum. Ia, de 9 ori e bine. Ținem puțin accelerată, că văd că nu vrea să stea. Oricum amestecul la relantii e puțin cam bogat, adică prea multă benzină la relantii. Dacă o lăsăm la relantii nu o să mai plece bine, o să nece și sunt șanse să se oprească. Dar pentru videoclipul ăsta e destul de ok. Oricum am și robul ăla de reglaj de relantii pe ea, acolo la carburator, dar îmi e lene acum să stau să o încălzesc sau vedem dacă facem pe video ăsta. Hai să plecăm. Lanțul câteodată mai scapă. Sper că l-am făcut de data asta. Nu l-am făcut. Mamă, dar ce scapă. Bă, frate, ce mă enervează lanțul ăla. Ce amuzant face acum. Ăsta e pavarii, mă. Mi-am înghețat picioarele. Se vede pe cameră cum face ghidonul. O, poliția trece. E întreg lanțul. Am prins pe cameră, bă. În sfârșit. În sfârșit. Bă, da, de ce nu mai pe cameră să stric asta? Să face. Dacă mai întreg să face. Da, nu înțeleg, mă, frate. Dar știu ce face, că am pus eu motorul, nu l-am pus bine și mi-e lene să-l pun, dar... Adică trebuie mai într-o parte, dar uite-te și tu, mă. Am zis dracu că a pușcat motorul. Nici nu știu cum a trecut pe aici.
Bă, frate, bă, ce... Mai face și asta dreapta. Geometrie de cruiser. Bă, cum s-a dus după cadrul asta? Că nu înțeleg cum a încăput acolo. Hai la colțul ăsta de gard. Să pot să o las așa pe gard. Că la asta nu merge la orice gard, că se strică carburatorul. Zarapidă, zarapidă. Ce să faci, bă? Desfac eu zaua rapidă cu cheia de la casă. Bă. Mamă, ce s-a făcut la lanțul ăsta din cauza că scapă în continuu pe pinionul ăla. O să rupă lanțul ăsta din toate bucățile. Zaua rapid, aveți grijă cum o puneți. O puneți cu botul, cu partea rotundă spre sensul de mers. Eu vă dau sfaturi, știi? Care să rup pe bicicleta în două. Da, sperăm că e singura și prima dată. Acum iar a dat să sară. Bă, frate, ia uite, ia uite. Mergem acasă, pun motorul cum trebuie și mai încerc o dată să fac videoclipul ăsta. Că eu fac boală cu capul, de nervi. Ia stați mă acolo, că eu tai și continuu și mă pic. Să întoarce aici. Eu întorc pe pieton, mă, nebunilor, ia fiți atenți.